Yeah. Bine, că sunt la un episod, astăzi jucăm sunul cu Marius. Îl găsiți pe canal, îl găsiți canalul în descriere, să-l pun, îl cheamă Gelo. Abonați-vă și dați un like. Dezabonați-vă de la el și abonați-vă la mine. Ok. Glumesc. Abonați-vă și la el, să fac 1000 de abonați, pentru că are contul fratisul. Și frațul s-a lăsat de YouTube și acum are 1000 de abonați, nebun. Dar uite cu ce joacă, mă, el. Joc cu ăsta e buguit. Da, foarte. Eu nu i-am dat cântec. Și mi-am pus acum numele sus spun. Da, Marce. E unde? Mai dacă sus. Slabule. Mă joc pe contul nou pentru că am bani pe rulatul. Da. I-a dat un admin să... Ce era? Un admin, așa? Și admin. Bă, te-ai teleportat la mine. Morțania, slăbanule. Dar eu n-am ținut tata să trag. Nu-i bună țintă, nu? Hai mă, ți-am dat 70. Hai să schimb slab. E slab ăsta. N-aveți ce să faci. Păi ce faci? Hai! A venit cheluțul. A venit cheluțul, cățelul. Cățelul din lui. Hai, da. Nu asta cheluțul! Haide mai la Cheluțul! mare. Hai bă, apă. Mă! Mă, ce? Dar tu joci acau. Eu. Și ce, nu te las eu să joci ca? Nu? Eu Eu nu pot să mi-l iau. Nu joc în patră. Dă-te de la piciorul meu. Dă-te. Lasă, nu mă gândesc să faci nimica. Dar ce mai acolo? Man. Cât mai ai? La verga. Băi, cheluțule, pleacă, mă. Mâine pe la cap. La noi așa. Mă! Bă, dar cât aveați? 99 ți-am dat. Ai, na! 1 HP. Versus cât? Adică o mână? Eu. Cheluțul. E ce lață, cheluțul. Mai, ce mă știu. E jegos? Ce? De ce de pe acolo? Pe acolo și m-a spus. La ce o să vin, dar am înnемărdat. Dacă mănânci. Ce? Vezi că eu sunt turn sus. Șapia, mă! Ia slăban, te ridici. Da? Ia slăban la fel ca și Sebi. Dar pe nu scopă? N-am Ia-ți. avut eu. Că trebuie să mă omori. Unde? Hai, dă capul meu, nu știi să... Ia-ți o dată pe ăla pe nu scopă. Cum e pe filmare dacă nu mă crezi? Nu știu. E pe filmare dacă nu mă crezi că doar nu scop. Nu scop. Mâncă-te așa. Am digă. Avem nevoie și pistol? Nu. Nu scop? Da. Am mă, să-mi dau pe. Nu, e ca mine. Cheluțul? Ia, tati.
Ma, stai că sunt murdar acum pe mâini. Hai să mai joc. Beți. Nu pot. Ma. Așa, acum arată. Ha? Joc digălul. Avem acum un podcast. Acolo am... Hai, nu mai urmează pe la digăl. Mai, ce greu să tragi. Da, e greu să tragi cu digălul. Hai ca și adică, vrei? Da. Mai avem unul HP. Am un asta. Hai că mai avem unul HP. Haide. Mă, ți-am dat. De ce zicea VP? Avem voie. Asta să avem voie și ani. Bine. Mai, ce frumos ți-am dat-o. Ce ai, bă? Tu n-ai Nu treabă. m-am mișcat. Tu n-ai treabă. Vezi chiar tot să joc. Dacă ai avut și contul Hidra, care aveai skin-uri ca disperat. Deci, bă, ești nesimțit? Avem voie să schimbăm. Ești nesimțit? Hai, dacă Bă, tu ești la fel ca ofticatul ăla de sebi, mă. ți-am dat. Eu mai scap tu acum. Eu nu te văd în tunel, că e întuneric. Unde ești, mă? E, lasă că îți iei tu bătaie. Stai să mai filmăm. Mai filma și mâncăm frisbee. What? Am apăsat. Hai, mă, ce în patra versa ca? Mi-a dat un break. Da. Așa îți dau eu prin perete, știi? Nici o rundă nu mai vrei să arăt? Sigur. Băi, să pui un kill, bă. De ce? Asta nu-i pe runde. Și pe kill-uri. Aolea, da. Digăl vă spata. Păi de ce te-am pus eu joc cu digălul? Nu mai aveam glanțe. La 30 de runde terminăm. Cine face primul 30, acolo terminăm. Ce ai, bă, că poți să țină 8 ore filmarea, ești nebun. Mă mai legat ta. Că și tu vrei bătaie, mă. Ce tu intră, bă? Mai aveam și eu puțin asta. Ești. Ce nu mă interesează? Stai că mi-am luat o armă foarte. N-ai, mă. Nu mă pe de unde. De ce tragi cu... Mă, nu vrei să joc pe 90? Hai, unde ești? De la că bă la amele și tu pe 90. Hai, mă, hai. Jucăm pe 90. Să te sparg o leacă. Nu tu joc pe 90, că nu spam am jucat tine. Hai, bă, pe 90, mă. N-am voie? Uite toți mămălii acolo. Aici să eu ție. Că tu n-ai treabă și vrei bătaie. Mi-a luat o armă ciudată.
motul. Iar joci pe 90? Nu te nu zici asta. Da, și tot spamatoare. Nu. E, nu. Ia Ia să mă zic guriuț. Tu nu mai spui cuțul. Ce tu? Uite ce am zis. Păi tot spamatoare. Uite ce armui. Hai mă, ce să joci cu spamagii de ăștia. Dar tu nu spamezi acum? Bă, eu trag cu acau, nu spam nu. Cu acau nu poți trage așa. Oricum te-am bătut pe asta. Hai mă, ieși odată. Nu știam zis. 27. Bun, am câștigat, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Eliana, cu Maru și